Hagi inaugurează această sală minunată și acest spectacol este dedicat în memoria tatălui dumnealui. Vă rog. Bună seara și bine v-am găsit! După atâta energie, eu am să aduc o parte dintr-un cântec pe care l-am descoperit, cântat și în Grecia și în Macedonia și aici în România de Armâni. Și de fiecare dată când descoper un astfel de cântec, îmi place foarte mult să-l transmit mai departe. Este un cântec lent, oarecum trist, și cum bine și în cântecele ale mele sunt foarte lungi, doar am să spun o parte din ele. Alea un lai munătirea unei muntii analtus virosule un lai muntii analtus viros. Haide după munătirea după muntii nălivadi de-ardilele după muntii nălivadi ai de inima mea, inima mea, plină-i de farmațiile, inima mea, plină-i de farmații. Alea noamnă dadălea, noamnă dadă, să-i li spun coaradălele, noamnă dadă, să-i li spun coaradă. Iar în final, Parea Pilisterul vă invită la dans. Orele dat-o ți-l fâlțești, da-do-lea dat-o, cu bărbat lu-ți învidești, hi-do-li-la-li. Orele dat-o ți-l fâlțești, da-do-lea dat-o, cu bărbat lu-ți învidești.
O să pregătim un alt spectacol pentru dumneavoastră. Încă o dată vă mulțumim din suflet, stimați și dragi invitați. Vă mulțumim din suflet, domnule Hagi. Dacă vreți să spuneți ceva, vă rog. Vreau să spun că toată lumea e invitată la o degustare de preparate tradiționale armănești și mușcelene. La mulți ani! Fericire, sănătate!